ziua! Astăzi o să vă arăt cum să faceți slime. O să vă arăt acum de ce aveți nevoie. Scuzați-mă. Avem nevoie de un bol de făină, colorant alimentar, eu am roșu, pur și ulei rafinat de floarea soarelui. Acum, primul pas. Și mai avem nevoie de un bol. Să nu uităm de bol. Vom pune o lingură de făină. Eu îl fac slime-ul mai mic. Dar dacă vreți să-l faceți dublu, puneți toate produsele duble. Pe urmă, după ce am pus făina, punem colorantul alimentar sau școlar. Pe urmă, punem pur sau fairy și chiar foarte puțin ulei. Cu grijă ca să nu punem mult. Așa. Începem foarte puțin să amestecăm. Și dacă vedem că e prea... oricum o să fie prea multă făină dacă ați pus prea multă. Nu vom adăuga ulei, vom adăuga pur sau fairy. Și după ce am amestecat puțin, vom lua o furculiță. Vom amesteca. Și după ce am amestecat, mi-a ieșit un slime foarte drăguț. Nu se lipește, este moale, este și pufos, uitați ce pufos poate fi. Este elastic. Și nu v-am zis la început, se numește slime-ul bucătarului.